și probabil va dura un pic mai mult decât de obicei. Astăzi, pe ordinea de zi, avem o informare privind modul de prescriere și liberare de medicamente la nivelul vieților care se reprezintă etat de casă de asigurări de sănătate. Informare privind modalitatea de aplicare a prevederilor ordonanței 34 pe 2013 privind organizarea, administrarea și exploatarea pajiștilor permanente, prezentat de oficiul de cadastru. Un raport privind activitatea desfășurată de către Direcția pentru Agricultură, care se verifică pe perioada 1-1-3 prezentat de Direcția pentru Agricultură. Informare privind controlul vamal la trecerea frontierei de stat, cooperarea cu alte instituții, prezintă Birou Vamal Ardeș. Informare privind rezultatul controlului efectuat în sediile societăților comerciale aflate în zona unităților de învățământ referitoare la hotărârea Guvernului 128, prezentată de Inspectoratul Județean de Poliție. O informare privind activitatea desfășurată de Agenția Domeniilor Statului, reprezentanta teritorială Cara Severin, pe perioada 1-3-31 de către Agenția Domeniilor Statului și informare asupra activității Centrului de Transfuzii Sanguine registrat prezentată de Centrul de Transfuzii, iar la ultimul punct avem diverse. Dacă sunteți de acord cu ordinea de zi. Aspectele cu care noi ne confruntăm vis-a-vis de modul de prescriere și liberarea medicamentelor gratuite și compensate. Așa cum știți, medicamentele în regim compensat sau gratuit sunt eliberate ca urmare a unui act medical, ca o prescripție medicală, de către medicii aflați în relație contractuală cu casa. Deci, doar acești medici prescriu astfel de medicamente. Conform normelor metodologice de aplicare a contractului cadru, lista de medicamente are în componență 3 subliste. Sublista A cuprinde denumirea DCI-urile corespunzătoare unor medicamente cu nivel de compensare 90%. Sublista B cuprinde DCI-uri, adică denumirea comercială internațională. Noi prescurtați spunem DCI-uri. Deci lista B cuprinde DCI-uri corespunzătoare unor medicamente cu nivel de compensare 50% și sublista C cuprinde DCI-uri corespunzătoare unor medicamente cu nivel de compensare 100%. Sublista C are 3 secțiuni la rândul ei. C1, medicamente gratuite pentru tratamentul ambulatoriu al unor grupe de boli cronice, respectiv insuficiență cardiacă cronică, bolnavi cu proteze valvulare și vasculare, bolnavi coronari sau implantați stenturi, hepatite cronice, virale B, C și D, cirozele hepatice, leucemii, demențele, poliartrită reumatoidă, insuficiență renală cronică și așa mai departe. Sublista C2 cuprinde medicamente de care beneficiază asigurații incluși în programele naționale de sănătate în scop curativ, respectiv oncologie, diabet zaharat, stările post-transplant. Sublista C3 cuprinde medicamente de care beneficiază copiii până la 18 ani, tinerii de la 18 la 26 de ani dacă sunt încă elevi, ucenici, studenți, precum și gravidele și refuzele. Referitor la procentele de compensare menționate mai sus, aceste niveluri de compensare a prețurilor, respectiv 90, 50 sau 100%, nu se referă la prețurile comerciale, se referă la prețul de referință, care uneori este mai mic decât cel aflat pe raft și aici mai sunt sincope și nemulțumiri. Pentru persoanele prevăzute de asemenea de legile speciale, persoane cu dizabilități, deportații, veteranii de război, văduvele de război și așa mai departe, Casa de Sănătate suportă integral contravaloarea medicamentelor, a căror preț pe unitatea terapeutică este mai mic sau egal cu prețul de referință, corespunzătoare medicamentelor asimilabile, cu respectarea prevederilor din prescripția medicală. Începând cu data de 1 martie 2009, a fost implementat programul social pentru pensionarii care realizează venituri numai din pensii până la 700 de lei, aceștia beneficiind de medicamente din lista B, acolo compensație este nu de 50%, deci de 90%. 50% realizată din bugetul casei, se adaugă o compensare de 40% din bugetul Ministerului de Sănătate, din Ministerul Sănătății. Pentru a beneficia de aceste medicamente din lista
lista B cu 90% în loc de 50%, pensionarii trebuie să se prezinte medicului de familie cu ultimul talon de pensie, precum și o declarație de proprie răspundere din care să rezultă faptul că nu realizează alte venituri decât cele din pensie și aceasta nu depășește 700 de lei. Ca o noutate a sistemului de sănătate este faptul că începând cu 1 iulie 2012 a fost introdusă obligativitatea eliberării a prescripțiilor electronice. Acest lucru a dus un plus de calitate actului medical și în același timp prescrierilor medicamentelor, deoarece se face în mod real, se transmite între medici și farmaciști, nu mai există sincope, nu mai există modificări, așa zisele inadvertențe, dacă sunt pe rețete, se comunică medicului și pacientului în timp real. Toate aceste corelări și verificări efective sunt în timp real și nu poți face, au adus o importantă ordine, ca să spun așa, pentru că știți, Curtea de Conturi în anii trecuți au găsit, din păcate, multe inadvertențe vis-a-vis de actul de liberare a rețetelor, nu veneau cei care erau scriși pe rețetă sau alte probleme. Ca și o problemă nerezolvată și pe care noi sperăm în acest an să fie rezolvat, SIUI-ul nostru, sistemul integrat, nu vizualizează în timp real decedații. Aceasta este cea mai mare problemă cu care noi ne confruntăm și sperăm că până la sfârșitul anului să putem vedea și atunci, într-adevăr, să nu mai fie liberate medicamentele, pentru că avem, din păcate, multe cazuri pe care Curtea de Conturi le-a dat spre rezolvare, în care rețetele au fost ridicate de decedați, de familia lor, aparținătoare, după ce pacientul practic a decedat. Cam acestea sunt. Pagicile permanente sunt terenuri consacrate producției de iarbă și de alte plante furajere, erbacee, cultivate sau spontane, care nu au făcut parte din sistemul de rotație a culturilor de exploatație timp de cel puțin 5 ani sau mai mult. Pagicile permanente pot include și alte specii, precum arbuși sau arbori utilizați și pentru pășunat, cu condiția ca iarba și alte plante furajere să rămână predominante, precum și terenuri bune de pășunat, care fac parte din practici și obiceiurile locului, unde în mod obișnuit suprafețele de pășunat nu sunt predominant acoperite cu iarbă și cu alte plante furajere. Potrivit ordonanței de urgență 34/2013, este interzisă scoaterea definitivă sau temporară din circuitul agricol al pajiștilor. Cu titlul de excepție, scoaterea definitivă sau temporară din circuitul agricol a pajiștilor se poate face doar cu avizul Ministerului Agriculturii și Dezvoltării Rurale. Ordonanța de urgență 34 a fost modificată în data de 2/7 prin legea 86/2014, menținându-se interdicția de scoatere a circuitului agricol, care vizează doar pagicile situate în extraminalul localităților. În vederea introducerii unei pagini în intravilan, se menține obligatoriu obținerea Ministerului Agriculturii și Dezvoltării Rurale și aducerea de teren în compensare. Astfel, un beneficiar al unei scoateri din circuit agricol trebuie să aducă un teren neproductiv, egal ca și suprafață, cu cea aprobată din scoaterea de circuit agricol. Beneficiarii avizului Ministerului Agriculturii de scoatere definitivă din circuitul agricol al pajiștilor au obligația de a recupera din terenul neproductiv sau neagricol. Recuperarea terenului trebuie să fie făcută anticipat cel mai târziu până la data stabilită în actul prin care s-a aprobat scoaterea definitivă din circuitul agricol al acestor suprafețe, astfel încât să nu scadă suprafața de pajiști. Concluzia acestei ordonanțe de urgență este că schimbarea categoriei de folosință, prin schimbare, deținătorii de pajiști sunt obligați să mențină suprafața totală ocupată de pajiști în ianuarie 2007 și înregistrată în registrul agricol ca pășune până la acea dată. Prin modificările aduse, schimbarea categoriei de folosință în alte categorii de folosință a pajiștilor înregistrate ca atare în registrul agricol la data de 1 ianuarie 2007 este interzisă. Actele administrative sau juridice emise ori încheiate cu nerespectarea acestor prevederi sunt lovite de nulitate absolută. Normele de aplicare se găsesc pe site-ul Ministerului Agriculturii și Dezvoltării Rurale. Da, mulțumesc. Am inclus pe ordinea de zi această informare, pentru că tot mai des am întâmpinat greșeli care se fac de către administrațiile publice locale, prin actele administrative care se emit. Între timp am găsit o soluție cu un director de la OCPI. Urmează să facem un protocol
pe care să-l semnăm și toată documentația care stă în spatele acestor acte administrative urmează să primească avizul de specialitate tehnică al dumneavoastră, după care noi vom face controlul și verificarea legalității din punct de vedere juridic, pentru că sunt probleme strict de specialitate referitor la acest aspect. Vreau să scoatem în relief și alte aspecte legate de această ordonanță, care face reglementări cu privire la închirierea și concesiunea acestor pășuni și unde, la nivelul județului, să știți că sunt probleme mari, sunt probleme majore. Avem chiar primării la care le-am solicitat revocarea actelor administrative, datorită faptului că nu s-au respectat prevederile legale. Am avut chiar probleme referitoare la control și competența celor care fac acest control cu privire la respectarea legii privind închirierea și concesionarea și am reușit să o lămurim și din acest punct de vedere. Eu consider că urmează să continuăm activitatea de control cu privire la respectarea ordonanței 34, pentru că sunt multe reclamații care le-am primit de la locuitorii din unitățile administrative teritoriale și care ne semnalează faptul că, deși erau îndreptățiți ca și locuitorii ai acestei unități administrative teritoriale, nu au beneficiat de dreptul de a concesiona și închiria și au beneficiat alte categorii de persoane fizice sau juridice care au venit din afară. Mai este o problemă care cred eu că este foarte importantă cu privire la ordonanța 34 și normele de aplicare, referitor la întocmirea până la data de 1 noiembrie 2014 de toți deținătorii a amenajamentelor care trebuie să prevadă și să reglementeze. Din câte cunosc, acum nici unitatea administrativă teritorială n-a solicitat și n-a proces la demararea acestei activități. Practic, trebuie să găsim soluții, să insistăm și să înceapă activitatea conform prevederilor legale. Dacă mai sunt alte intervenții, dacă nu sunt, trecem la următorul punct de ordine de zi. Bună ziua, mă numesc Mariana Bujan, sunt șef serviciu la Direcția pentru Agricultură Județeană și vă prezint raportul de activitate al instituției noastre pe primele 8 luni ale anului 2014. Domnul director executiv este în concediu. În acest sens a făcut o adresă de înaintare către instituția prefectului. Activitatea Direcției pentru Agricultură Județeană este concentrată pe 3 domenii de activitate: implementare și statistici agricole, inspecții pe domenii de activitate și domeniul fitosanitar. Dacă răscoiți materialul, veți observa că suprafața agricolă totală a județului este de 396.915 hectare, iar suprafața arabilă de 129.625 hectare, cultivată în special cu cereale pentru boabe, plante uleioase, cartofi, legume și plante de nutreți. La data redactării prezentului material, în județul Cara-Severin s-a încheiat campania de recoltare a cerealelor făioase. La grâu, producția medie la hectar a fost de 4.213 kg, una dintre cele mai bune producții obținute de fermierii din Cara-Severin. În agricultura ecologică, conform ordinului 1253 din 2013, la data de 29 august, când s-a și încheiat, de fapt, înregistrarea operatorilor în agricultura ecologică, au fost înregistrați 1275 de operatori, urmând introducerea în sistemul informatic integrat pentru agricultura ecologică a fișelor de înregistrare, efectivelor de animale și a registrelor parcelare. Activitatea instituției noastre se reflectă și în activități de inspecție tehnică și control. În primele 8 luni ale anului s-au efectuat un număr de 363 controle tematice. Cu acest prilej doresc să mulțumesc instituțiilor implicate pentru operativitatea cu care au răspuns solicitărilor noastre în constituirea comisiilor mixte de control. Direcției noastre revine ca sarcină de servicii și aplicarea legii 17/2014 privind unele măsuri de reglementare a vânzării, cumpărării terenurilor agricole situate în extravilan. Instituția noastră emite avizul final necesar încheierii contractelor de vânzare pentru o suprafață până la 30 de hectare inclusiv.
peste 30 de hectare, avizul final se emite de către Ministerul Agriculturii și Dezvoltării Rurale. Până la data de 31 august s-au emis 20 de avize finale necesare înstrăinării terenului. În data de 9 septembrie 2014 a avut loc la București topul premierului, organizat de Ministerul Agriculturii și Dezvoltării Rurale, ocazie cu care 5 fermieri din județul Cara-Severin au fost premiați de domnul ministru Daniel Constantin pentru rezultatele bune și foarte bune obținute la producția de grâu, rapiță și creșterea ordinelor. Vă mulțumesc! Agenției Naționale de Administrare Fiscală. Așa cum știți, Biroul Vamal Naideș își desfășoară activitatea la frontiera cu Republica Serbia, având un program de lucru permanent prin două puncte vamale, și anume Biroul Vamal Naideș rutier și Moldova Veche, situat în portul Moldova Veche. Serviciul vamal este asigurat de un număr de 16 lucrători vamali, organizați pe 4 ture de serviciu, un șef de birou vamal, un economist, o casieră și un șofer. În activitatea vamală, în perioada 01 ianuarie 31 august 2014, arătați că încasarea la bugetul de stat, care este un indicator principal de evaluare a activității, pe primele 8 luni au fost prezentate și le aveți în mapă. Eu doar am să vă aduc la cunoștință că nu am realizat planul, deoarece este realizat doar în proporție de 80%, aproximativ 80%, deoarece în zonă avem un potențial scăzut al agenților economici, este scăzut și a scăzut și numărul de importatori foarte mult. Cred că toate acestea au fost ca urmare a crizei economice prin care am trecut. Încasările vamale, de asemenea, au fost foarte mici, au fost doar în valoare în jur de 600 de lei, deoarece politica vamală a Comunității Europene și a României implicit, conform acordurilor încheiate cu alte țări din afara Uniunii Europene, este una de liberalizare a schimburilor economice, prin acordarea de concesii, eliminarea restricțiilor cantitative și a contingentelor, precum și eliminarea taxelor vamale la majoritatea produselor industriale și agricole. Cu toate acestea, controlele vamale nu se materializează de fiecare dată cu încasări de sume, amenzi sau bunuri confiscate. Unul din criteriile de evaluare a activității îl reprezintă încărcătura sau volumul de operațiuni de lucrători vamali, care se evidențiază în indicatori fizice ai activității vamale, respectiv în perioada trecută am controlat în portul Moldova Veche 240 de nave. Vreau să vă aduc la cunoștință că traficul de mărfuri în portul Moldova este în creștere. Deci 240 de nave este un număr destul de important. Am făcut controlul vamal asupra aproximativ 85.000 de autovehicule. Au fost controlați un număr de aproximativ 225.000 de călători. Am întocmit un număr de 229 de declarații vamale, 13 chitanțe vamale. Am întocmit adeverințe de reținere a bunurilor, un număr de 950 de persoane. Am întocmit în această perioadă 162 de procese de contravenție. Am confiscat 133.000 de țigarete. Am confiscat 146 de litri de alcool. Am reținut până la plata amenzii 9 autoturisme. Am confiscat 3 autoturisme. Aceste autoturisme au fost confiscate deoarece au fost găsite cu locuri special amenajate în care erau introduse țigări în România. Valoarea amenzilor aplicate este în cuantum de 97.000 de lei 500, din care am încasat până la această dată 10.000 de lei. Noi, direct în vamă, am încasat suma de 10.000 de lei. Restul amenzilor fiind date către autoritățile locale, către bugetul local, care se fac veni la bugetul local, pentru că au fost amenzi pentru persoane fizice. Am făcut și sesizări penale, 52 sesizări penale. Analizând traficul de autovehicule și de persoane, constăm o medie de 347 de autovehicule pe zi, aproximativ 14 pe oră, și 922 de călători pe zi, aproximativ 38 pe oră. Stăm cam la fel ca și anul trecut. Deci, din punctul ăsta de vedere, nu avem scăderi sau nu avem fluctuații foarte mari. Taxele vamale încasate de la persoane fizice sunt în continuare nesemnificative.
deoarece, în conform cu legislația vamală în vigoare, este permisă introducerea în țară a bunurilor în scutire de taxe vamale în limita unei valori globale de 300 de euro pentru călători, cu condiția ca aceste bunuri să nu fie introduse în vederea comercializării. Peste suma de 300 de euro, dar să nu depășească 700 de euro, se aplică o taxă vamală forfetară de 2,5% din valoarea bunurilor. În momentul de față, în area de supraveghere a biroului vamal, deci nu mai funcționează niciun magazin duty free, iar în această perioadă noi am pus un accent deosebit pe întărirea controlului vamal în vederea limitării fenomenelor de contrabandă și evaziune fiscală de produse accizabile, respectiv țigări și alcool, fapt demonstrat și de numărul mare de procese verbale de contravenție, încheiate 162, precum și cele 16 sesizări penale, și țin să menționez că sesizările penale au fost întocmite doar persoanelor fizice, pentru că s-au aflat la a doua sancțiune emisă în baza articolului 653 din regulamentul vamal, unde am considerat că au fost întrunite elementele constitutive ale infracțiunii de contrabandă, fapt prevăzută și pedepsită de Codul Vamal al României. În continuare ne confruntăm cu lipsă de personal vamal, chiar dacă am primit în ultima perioadă ajutorul Direcției Generale a Finanțelor Publice Timiș. Am mai angajat 7 lucrători vamali pe o perioadă determinată până la terminarea procesului celor care sunt suspendați. Am mai avea nevoie de oameni, am făcut demersurile necesare. În curând se pare că vom primi și încă 2 posturi. Să asigurăm și portul Moldova Veche cu prezență 24 din 24. În această perioadă, cea mai bună cooperare am făcut-o cu Poliția de Frontieră. De fapt, dânsii sunt și partenerii noștri de efectuarea controlului. De altfel, am și întocmit planul de cooperare cu aceste instituții, inclusiv cu Poliția de Frontieră sector Naibii și cu Poliția de Frontieră sector Moldova Veche. Colaborările au fost mai multe, printre care cu Serviciul de Telecomunicații Speciale, Direcția Sanitară Veterinară și pentru Siguranța Alimentelor Cara Severin, Instituția Prefectului, Administrația Județeană a Finanțelor Publice și parchetele de pe lângă Judecătoria Oravița și Moldova Nouă, care am lucrat foarte bine. Cam atât. Mulțumesc. Dacă sunt intervenții, vă rog, domnul președinte. Vă mulțumesc, domnule prefect. Vă felicit, șef vamal, reprezentant de poliție care a venit și vreau să-mi permiteți în câteva cuvinte să prezint informarea. Activitățile legate de verificarea aspectelor prevăzute a dispozițiilor hotărârii de Guvernul 128 pe 1994, referitoare la unele măsuri pentru asigurarea condițiilor de dezvoltare fizică a elevilor și studenților, sunt prevăzute și în planul teritorial comun de acțiune, care are partener IPJ Cara Severin, Inspectoratul Școlar Județean Cara Severin, Inspectoratul Județean de Jandarm și este aprobat de instituția prefectului și are ca obiectiv principal cooperare interinstituțională în domeniul prevenirii infracționalității în învățământul preuniversitar în anul 2013-2014, respectiv în anul 2014-2015. În baza acestor prevederi legale au fost desfășurate activități în zona tuturor unităților de învățământ de pe raza județului. Au fost identificate 46 de astfel de societăți care au puncte de lucru amplasate pe trotuare sau alele de acces în școli și în proximitatea acestora. Astfel, au fost aplicate 2 sancțiuni contravenționale la 2 societăți comerciale care au amplasate unități de alimentație publică în zona apropiată unităților de învățământ. Pentru realizarea obiectivelor stabilite, acelea de a interzice comercializarea ori expunerea spre vânzarea băuturilor alcoolice, a tipăriturilor și a înregistrărilor audio și video cu conținut obscen, precum și a țigărilor și a celorlalte produse din tutun, lucrătorii de poliție, lucrătorii Inspectoratului Județean de Jandarm au în permanență atenție aceste aspecte. În principal, obiectivul partenerilor noștri este de a reduce delicvența juvenilă în zona unităților de învățământ, lucru de care ne preocupăm în permanență.
asta ar fi succint de prezentat în legătură cu această temă. Mulțumesc dacă sunt intervenții. Văd că în acțiunea pe care dumneavoastră ați desfășurat ați identificat 46 de posibile situații de încălcare a acestei hotărâri de guvern, având în vedere că acest control l-ați executat înainte de a începe anul de învățământ. Vă rog să aveți în atenție să urmăriți dacă aceste societăți se încadrează și respectă prevederile hotărârii Guvernului 128 și, având în vedere că a început anul școlar, cu planurile de măsuri pe care le aveți dumneavoastră, vă rog să aveți în atenție, atât la ce discutam la ședința anterioară, probleme legate de sectorul rural, unde vă confruntați, am înțeles, sunt probleme de efective și trebuie să asigurăm și acolo siguranța celor care participă la procesul de învățământ. Dacă nu mai sunt alte intervenții, trecem la următorul punct. Informarea privind activitatea desfășurată de agențiile de județul Cara-Severin. Vă voi prezenta pe scurt informarea privind activitatea desfășurată de instituția noastră în primele 8 luni ale anului. Agenția Domeniului Statului a fost înființată prin legea 268 din 2001 și modificată prin legea 17 din 2014, fiind în prezent o instituție de interes public aflată în subordinea Secretariatului General al Guvernului. Activitatea reprezentanței teritoriale Cara-Severin a fost și este axată pe soluționarea tuturor problemelor întâmpinate, colaborând în acest sens cu toate instituțiile implicate. Prin decizia numărul 304 din 2013 a Agenției Domeniului Statului și având în vedere prevederile articolului 2 din normele de aplicare a legii 165 din 2013, am participat la toate întâlnirile comisiilor locale de inventariere. În calitate de reprezentanță a ADS-ului, am pus la dispoziția fiecărei comisie locale limitele tuturor terenurilor administrate de ADS pe rasa județului Cara-Severin, fișele suprafețelor de teren, precum și un centralizator al protocolelor încheiate cu fiecare primărie în parte. În urma participării la ședințele de inventariere, suprafața